Hola, Barcelona, suntem la mare. Unde se termină bulevardul la Ramblas, de la columna lui Cristofor Columb. Este foarte frumoasă. Pe partea aceasta este marea. Splendid. Și acolo este un mall, Mare Magnum. Mergem să vizităm acum. Este ora 6:30. Și să vizităm mall-ul din Barcelona, Mare Magnum. Am să revin și mâine și cred că acum e prea târziu, cu siguranță am să mă urc sus. Sigur va fi un peisaj super. Și acum ne îndreptăm spre Mare Magnum. See you! Bye!